Suntem la Castelul Peleș, simbol al întregirii României. Castelul construit de regele Carol I, atenție foarte mare, din fondurile lui personale. După ce a construit acest castel, regele Carol a lăsat moștenire regelui Ferdinand, care la rândul lui l-a lăsat moștenire regelui Mihai. Abia târziu, undeva prin 2008, dacă nu mă înșel, regele Mihai a reintrat în posesia Castelului Peleș, după ce s-au făcut retrocederile. Istoria acestui castel este foarte interesantă și sunt câteva momente despre care vreau să vorbesc, pentru că ele sunt reprezentative pentru situația în care a ajuns România. Aici, în Castelul Peleș, este biroul de lucru al regelui Carol I, un birou foarte micuț, modest, am mai spus-o asta și în alte comentarii, după standardele șmecherilor care conduc acum România. Atunci când și-a scris testamentul, regele Carol I a spus ceva foarte important, crucial dacă este să facem comparația cu modul cum gândeau acești conducători care au făurit România modernă, Carol I, Ferdinand, și modul cum se prezintă conducătorii de astăzi ai țării. Regele Carol I spune în testamentul lui că și-a ghidat întreaga domnie și că speră ca moștenitorul lui să procedeze la fel după deviza: totul pentru țară, nimic pentru mine. Gândiți-vă la un individ ca Liviu Dragnea, l-ați văzut, un individ care nu-și poate justifica averea, cât de mare este diferența. De fapt, este la polul diametral opus, dacă vreți, al moralității, până la urmă, în zona conducătorilor de stat. Pentru că el se gândează după principiul nimic pentru țară, nimic pentru Teleorman, totul pentru mine. Un om care s-a îmbogățit sărăcind un județ întreg. Ce este interesant legat de Castelul Peleș, dragii mei, și de istoria acestui castel care aparține acum casei regale, în 2008 regele Mihai făcea o declarație foarte interesantă despre Castelul Peleș după retrocedare. Spunea că până acum a fost încărcat cu istorie, cu imagini, cu obiecte fără viață. Acum casa regală este din nou aici în acest castel. Mă uitam și la Brașov și la Râșnov, ați văzut acele portrete mari ale regelui Mihai și mă gândeam de câte ori mă gândesc la regele Mihai, mă gândesc cum ar fi arătat România dacă ar fi putut să fie condusă de către acest om. Un om care pentru mine este un simbol de modestie, în primul rând de decență și de bun simț. Un om care a fost foarte nedreptățit în istorie de către regimul comunist, regim care imediat după momentul în care l-a forțat să abdice, a purtat împotriva lui până către ultimii ani de viață acestuia o campanie de dezinformare și de manipulare absolut oribilă. Știți cum a fost alungat regele din țară? S-a spus că a plecat cu vagoane de aur, cu fel și fel de bogății, niște minciuni. Minciuni pe care le-am tras după noi până în momentul în care regele Mihai a plecat dintre noi. Chiar și atunci am văzut pe Facebook, am văzut la diverse televiziuni, diversi politicieni rostogolind aceste minciuni. Incredibil, nu? Regele Mihai a mai fost nedreptățit de asemenea prin modul în care tot ceea ce s-a însemnat comunismul, tot ceea ce a însemnat aparatul oribil al securității ceaușiste, tot ceea ce a însemnat regimul Iliescu după 1990, pentru că vă spun ceva, noi în 89, în mod normal, istoria ar fi trebuit comunismul să se rupă acolo, să se anuleze Constituția construită de comuniști, teoretic ca urmașa Constituției Monarhiei, și ar fi trebuit să revenim la monarhie. Pentru că atunci când regele a fost forțat să abdice, atunci s-a întrerupt istoria normală și firească a României. Acest lucru nu s-a putut face. Au existat politicieni vizionari din grupul care aveau legătură cu grupul care a creat și proclamația de la Timișoara cu celebru punctul 8, pe care dacă noi îl aplicam, sigur, România arăta cu totul altfel. Au existat politicieni vizionari care au încercat să-l aducă pe rege în țară. Nu s-a putut din pricina regimului Iliescu. Și sub acest regim, ofensiva comunistă împotriva casei regale, care a durat pe tot parcursul existenței comunismului în România, din momentul în care regele a fost forțat să părăsească țara, el a fost în continuare considerat ca fiind principala amenințare la adresa regimului comunist. De ce? Pentru că el era de drept. El era de fapt șeful statului. Comuniștii, în mod ilegal și în mod imoral,
i-au răpit această calitate. Și el a fost tot timpul o țintă a regimului comunist și a fost o țintă și a regimului care a venit după regimul lui Nicolae Ceaușescu, un regim la fel de comunist și securist, regimul lui Ion Iliescu. S-a întâmplat însă un moment în istoria României care ne leagă de destinul regelui Mihai și leagă România până la urmă de revenirea ei în rândul familiilor democrațiilor consolidate. Pentru că vedeți dumneavoastră, această casă regală a construit România modernă, regele Carol I, care a construit acest palat împreună cu regele Ferdinand, și tot acestei casei regale noi îi datorăm și un alt moment important al istoriei noastre, un moment la care regele Mihai a muncit foarte, foarte mult, și anume momentul intrării României în Uniunea Europeană și în NATO. Foarte puțin își amintesc poate de eforturile pe care le-a făcut atunci Casa Regală și de turneul făcut pe la toate capetele încoronate ale Europei pentru a aduce România cumva înapoi în rândul lumii civilizate, în rândul statelor civilizate, democrațiilor consolidate, acolo de unde noi am fost cumva răpiți în momentul în care tancurile lui Stalin au venit peste noi. Însă atunci regele a trebuit să facă, regele Mihai, un compromis foarte greu. Dar l-a făcut. Și l-a făcut, în opinia mea, de dragul țării. L-a făcut înțelegând momentul crucial al istoriei în care noi ne aflam. Dar acel compromis l-a bântuit și îl bântuie și în ziua de astăzi, pentru că la momentul respectiv România era condusă de regimul lui Ion Iliescu cu Adrian Năstase și regele a fost nevoit să lucreze împreună cu comuniștii care au răpit tronul pentru un viitor mai bun pentru România. Este un sacrificiu pe care regele Mihai l-a făcut pentru țară, din dorința lui sinceră de a readuce România acolo de unde ea a plecat. Eu cred însă că dacă noi, ca popor, am fi avut în 1990 capacitatea, deși ar fi fost foarte greu, dragii mei, pentru că regimul comunist, de fapt, îl ucisese pe Nicolae Ceaușescu la ordinele Moscovei, dar se perpetuase. Ion Iliescu se instalase din plin, folosea toată propaganda și ne era aproape imposibil să conștientizăm ce ar fi trebuit noi să facem atunci. Eu cred că România ar fi fost astăzi o țară total diferită de țara în care suntem în acest moment, în anul în care vorbim, luna septembrie anul 2018, o țară condusă de urmașii securiștilor, urmașii comuniștilor cimentați în mafia coruptă din politică. România nu ar fi fost așa. Eu cred că în 30 de ani România ar fi devenit o țară foarte modernă, care ar fi rivalizat din punct de vedere economic cu marile democrații occidentale, dacă în 1990 reușeam să facem două lucruri, dragii mei. Unu, să aplicăm lustrația, exact ce s-a făcut în Germania Democrată, și anume primul lucru, desecretizarea tuturor arhivelor securității, astfel încât nimeni să nu mai poată să fie șantajat și controlat de către securiști și comuniști și să se știe foarte clar, să fie un moment T0, ar fi fost foarte important acest moment. Și doi, blocarea accesului la putere a tuturor comuniștilor și securiștilor. Ar fi însemnat și blocarea accesului la puterea lui Ion Iliescu. Dar atunci când regele încă era, avea încă forța și puterea de a deveni un șef de stat implicat și eficient, era foarte bine dacă noi atunci am fi reinstaurat monarhia, așa cum ar fi trebuit de drept să o facem. Pentru că, vă repet, Constituția, în baza căreia regele Mihai a fost șef al statului până când comuniștii, în mod ilegal, l-au șantajat să abdice, din punct de vedere legal, nu a fost niciodată abrogată, dacă vreți. Este un termen pe care probabil specialiștii în drept constituțional îl vor comenta, dar eu încerc să folosesc un limbaj cât mai pe înțelesul tuturor. Deci și de drept, dragii mei, noi ar fi trebuit să ne întoarcem acolo. Regele ar fi trebuit să fie repus în drepturi în anii 90. Pentru că acest lucru nu s-a întâmplat. Regimul Iliescu, continuatorul regimului comunist al lui Nicolae Ceaușescu, a reușit să infiltreze Casa Regală cu fel și fel de personaje care au reușit să distrugă foarte mult din credibilitatea casei regale. Ceea ce a făcut ca astăzi, din păcate, foarte mulți oameni să nu mai poată, după dispariția regelui Mihai, care a fost un reper, oameni buni, de moralitate, de decență, ca astăzi să nu mai poată să fie o perspectivă pentru România. Dar în anii 90 România ar fi avut o șansă excepțională. Acum poate că am fi fost conduși de către oameni care, la fel ca regele Carol I,
cel care a pus bazele României moderne, cel care a construit Castelul Peleș, România ar fi avut șansa acum să fie condusă de oameni care să gândească și ei așa, cum gândea regele Carol. Nimic pentru mine, totul pentru țară. Abia atunci când vom avea astfel de conducători, să știți că România se va schimba și va deveni o țară normală.